Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre negare. Negarea este un mecanism defensiv, mecanism de apărare. Am mai vorbit despre mecanismele de apărare. Pe de altă parte, negarea este un mecanism foarte puternic de care de cele mai multe ori nu suntem conștienți. În general, de mecanismele de apărare nu suntem conștienți. Ele funcționează și rulează pe fundal pentru a ne apăra de potențialele pericole. Dar de ce vorbesc despre negare astăzi? Pentru că există un curent de ceva timp prin care se tot vehiculează. Nu există victimă, nu există abuzator, nu există abuz, nu există narcisism. Toate astea sunt create de psihologi, iar psihologii sunt oameni care inventează probleme ca să-ți ia bani. Mi s-a scris și mie, ca și colegilor mei. Pe de altă parte, nu pot decât să zâmbesc la o vehemență atât de puternică vis-a-vis de negarea unei realități extrem de evidente. Pentru că cuvântul victimă nu l-au inventat psihologii. Cuvântul victimă există pornind de la vocabular. Psihologii și psihologia, ceea ce au făcut de-a cursul vieții și de-a lungul anilor și societăților, a fost să identifice problemele care țin de psihic și de emoții, pentru ca oamenii să poată să-și depășească aceste probleme și să tindă către o viață calitativă. Desigur, în alegerea lor. Putem foarte bine să spunem, nu există victimă, eu nu o să fiu niciodată victimă, nu există abuzator, eu sunt mai puternic decât abuzatorul. Pe de altă parte, câtă lipsă de empatie poate să existe? Să spui că nimeni nu suferă niciodată, toate astea sunt doar inventate. Orice te-ar durea, ți se pare, minți, te prefaci. Nu cred că există vreo declarație a psihopatului sau a narcisicului mai mare decât această declarație că nu există victimă. Este ca și cum am spune, nu există traume. Nu există, dacă un accident de mașină are loc și o persoană este rănită sau moare, respectiv victima, nu, asta nu s-a întâmplat, nu există. A murit, nu știu, că din vina lui sau că și-a dorit? Nu pot să-mi imaginez care ar putea fi un răspuns al unei persoane psihopate în acest sens. Așa cum există răni pe corp, există răni în emoții și răni în minte. Sunt lucruri care ni se întâmplă și nu le putem uita pentru că ne-au durut foarte tare. Sunt lucruri care ne dor și noi nu acceptăm că ne dor. Sunt lucruri care ne dor și noi nu alegem să ne doară. Acestea sunt traumele. Trauma este ceva care ne-a durut, ne-a pus în pericol existența, în pericol identitatea, ne-a atacat viața și n-am putut să trecem peste asta. Sunt lucruri care ni se întâmplă groaznice, extrem de puternice și de dureroase, care ne marchează, care ne schimbă percepția asupra lumii și a vieții, a celorlalți oameni, a relațiilor dintre noi și ceilalți oameni, pe tot restul vieții noastre. Asta înseamnă o traumă. Lucrurile astea s-au întâmplat cu mult timp înainte de a primi un termen, înainte de a primi acest cuvânt, traumă sau statutul de victimă.
Este adevărat că există și persoane care exagerează privind statutul de victimă, folosesc acest statut ca un beneficiu pentru a primi recunoaștere, tratamente speciale și favoritisme și tot ce vine din asta. Dar nu putem acuza victimele adevărate că se prefac în detrimentul celor care chiar se prefac. Victimele adevărate sunt tăcute. Femeile, bărbații care suferă abuzuri, traume psihoemoționale severe, ei sunt tăcuți, găsesc mecanisme de coping, adică de adaptare, prin care să traverseze episoadele astea, prin care să poată să trăiască cu aceste experiențe ale vieții lor. Cum putem să spunem că nu, asta nu există? Acesta este negarea. Pe lângă lipsa de empatie totală față de suferința unui alt om la care are dreptul să o simte, să o trăiască, să scape de ea, chiar dacă n-a cerut-o și n-a provocat-o, are dreptul să aibă emoții, ceea ce persoanele care spun că nu există nu le dau acest drept. Ca și cum, nu, voi nu existați, n-aveți dreptul să simțiți. Ca atare, n-aveți dreptul să fiți victime, nu sunteți victime. Pe lângă această lipsă de empatie, este această negare crasă, negare opulentă. Se mai întâmplă în cazul victimelor să nege. Nu, el s-a luat de mine pentru că era obosit de la muncă. El m-a jignit pentru că eu nu m-am comportat cum trebuia. El m-a lovit pentru că eu l-am provocat. Nu plec din relația asta că măcar el nu mă bate, chiar dacă mă înjură și nu avem parte de relații intime, dar el nu mă bate, deci e mai bun decât alții. El mă iubește, dar nu arată. Toate astea sunt exemple de negare. Pentru că privirea în adevăr, privirea și acceptarea a ceea ce se întâmplă cu adevărat presupune o durere foarte mare de care victimelor le este frică. Cum să accept că el nu mă iubește? Păi eu de ce aș mai sta? Eu de ce am crezut în asta? Eu de ce am stat atâta timp? Toate aceste de-ceuri ar însemna un răspuns neplăcut. Am stat pentru că am fost naivă, am stat pentru că am crezut o minciună. Mi-e greu să accept aceste lucruri despre mine și ca atare, ca să mă apăr de această presiune psihică, de această frică de adevăr, neg. Da, el mă iubește chiar dacă nu arată. Se comportă urât cu mine, dar știu eu că acolo, când s-a întors el cu spatele la mine după ce m-a înjurat, i-a părut rău sau a zâmbit sau la 2 ore după ce m-a bătut a venit și s-a cocolojit în brațele mele și mi-a spus că îi pare rău, dar eu l-am provocat, ca atare există ceva bun în el. Victimele au deseori tendința de a se minți că există ceva bun acolo, în spatele, la tot comportamentul ăsta urât, abuzator. Este tot o formă de negare și o formă de auto-înșelăciune. Dacă eu mă gândesc că un om care face rău unui alt om are ceva bun în spate și eu trebuie să rămân și să rezist în această relație pentru că este și el un om care a suferit cândva, este auto-înșelare și este negare a adevărului. Adevărul
nu oferă justificări. În momentul în care spunem da, dar, pregătim o justificare. Orice justificare, orice explicație menită să justifice sau să minimalizeze durerea, suferința, amplitudinea gestului în sine, este cu scopul de a anula gravitatea. Adică, atunci când se întâmplă ceva rău și găsesc o justificare, zic da, dar, înseamnă că eu consimt și susțin ca acel lucru rău să se întâmple din nou. Să mă uit la adevăr și să zic, da, a făcut rău. Dacă a făcut rău de mai multe ori, înseamnă că există răutate. Dacă există răutate, caut să văd dacă există empatie. Dacă nu există empatie, nu avem bunătate. Ca atare, să neg comportamentul negativ că poate există undeva ceva bun, este fals. Este o minciună pe care mi-o creez ca să pot să rezist în situația de față. Negarea exact pentru asta vine, ca să minimalizeze această tensiune psihică foarte mare care conduce către o destabilizare personală. Dacă eu știu că mi se face un abuz și dacă mă uit la realitate că eu consimt și susțin ca abuzul să continue, este o disonanță cognitivă, două idei care se bat cap în cap în același timp și mai mult decât atât este o presiune pe mine să fac ceva în condițiile în care eu nu vreau să fac ceva, deci este o disonanță emoțională, avem disonanță cognitivă, disonanță emoțională și avem lipsa soluțiilor. Chiar dacă știu teoretic ce soluție aș avea, nu pot să le urmez pentru că mă blochez la da dacă. Pentru că da dacă oferă o justificare, oferă o posibilitate, o probabilitate ca lucrurile să nu fie așa rău cum pare că sunt și ca atare mi-este mai ușor să aleg un da dacă, să scap de tensiunea psihică și să merg mai departe. Altfel ar trebui să confrunt adevărul, ar trebui să accept cine este omul acela, ar trebui să accept cine sunt eu, ce greșeli am făcut, care este partea mea de responsabilitate și dincolo de asta să-mi asum să merg mai departe. Adică, prima dată trebuie să-mi asum să pierd. Pierd fantezia, pierd ce am investit emoțional în acea relație. Cu cât este mai mult timp implicat, cu cât sunt aspecte financiare implicate sau copii, cu atâta este mai greu, iar probabilitatea de a nega este mai mare. Oameni buni, victimele există și sunt mult mai multe decât credem noi. Sunt acei oameni tăcuți care nu bat toba cu experiențele pe care le-au avut. Sunt unii dintre ei care ajung să moară din asta. Sunt unii dintre ei care ajung să nebunească din cauza asta. Se îmbolnăvesc somatic și psihic. Sunt unii oameni care mor de inimă rea. Este adevărat. Nu este ceva ce a inventat psihologia. Psihologia încearcă să deslușească de ce. Și mai mult decât de ce, încearcă să afle strategii și metode prin care să nu se mai ajungă acolo, prin care să salveze oamenii. Vorbeam cu cineva de curând și mă întreba de ce este scump un psiholog. Ce face așa de extraordinar de este scump? Și am spus, în primul rând, este faptul că un psiholog în ora de ședință renunță la toată viața lui,
renunță la toate principiile și valorile lui, renunță la cine este în viața lui obișnuită, ca să-i permită unui alt om să existe, să trăiască în el, ca să poată să găsească, în primul rând, de ce a ajuns în starea de dezechilibru, în al doilea rând, ce este de reperat, recuperat, reparat și care sunt soluțiile cele mai potrivite. Pentru ora aceea, acest om, psihologul, renunță la sine în favoarea clientului său. Mai mult decât atât, pentru că este un om și este obligatoriu să fie empatic, pentru că altfel nu poate să aibă ședințe conținătoare în care să ofere clientului său ceea ce clientul său nu are în viața de zi cu zi, toate aceste povești impactează, impresionează. Psihologul își asumă o responsabilitate pentru ceea ce trăiește omul din fața lui, chiar dacă nu e vina sa, pentru că deja le are, cu ele a venit deja. Dar își asumă o responsabilitate și o trăiește și trăiește cu această responsabilitate. Dar mai mult decât toate astea, până acum, pe care le-am zis, nemai menționând anii de formări și viața dedicată înțelegerii acestor mecanisme inconștiente pe care clientul are dreptul să le trăiască doar pentru că există, dar psihologul trebuie să le identifice, să le deslușească, să găsească soluții și să vindece. Există și gradul de periculozitate. Niciodată un psiholog nu poate să evalueze corect și absolut cu precizie de dinainte ce patologie are în fața sa. Niciodată nu știe 100% la ce risc se expune. Dar se expune la riscuri mari, pentru că psihopatia și patologia au o plăcere sadică de a încerca să domine și să tortureze psihologul. Și ca atare riscurile sunt foarte mari. Prin toată viața lor, prin toată profesia lor, psihologii se expun la riscuri foarte mari. Deci, sinceră să fiu, prețurile care există acum pe piață vis-a-vis de serviciile psihologice sunt mult mai mici decât ceea ce ar trebui să fie ca să fie corect față de munca pe care o depune un psiholog. Un psiholog profesionist, un psiholog care își asumă profesia lui, care își asumă responsabilitatea actelor sale. Nu o să se pună problema așa, dar, cel puțin, trebuie să avem conștientizarea și suntem obligați să avem conștientizarea că în momentul în care negăm dreptul unui alt om de a simți, de a trăi în propria sa manieră subiectivă experiențele din viața sa, avem obligația să ne gândim dacă avem dreptul să negăm acest lucru. Ca psiholog pot să spun cu certitudine, nu avem dreptul să negăm emoțiile oricărui om, nimănui. Fiecare om are dreptul la emoțiile sale, chiar și cel care are patologie. Ca atare, tuturor care oferă această variantă că nu există victime și victimizare, nu există suferință, nu există nimic, este dreptul vostru să credeți asta. Și este dreptul meu să înțeleg că atâta timp cât sunteți atât de puternic împotriva trăirilor normale ale suferinței unui om, este dreptul meu să-mi dau seama ce stă în spatele acestor afirmații. Dar, în același timp, pot să spun că
nu influențează adevărul, indiferent de cât de vehemente sunt aceste acuzații. Adevărul rămâne același. Negare sau fără negare, adevărul nu se schimbă. Transformare, interpretare, tot, că exagerăm sau că minimizăm, că negăm, că ne prefacem că n-a existat sau că spunem că există când nu există, nu schimbă adevărul. Toate sunt tentative false și într-un final eșuate de a schimba realitatea. Realitatea doar este și nu este influențată de părerile unora sau altora care nu vor sau nu acceptă, că așa este. Ea doar este și se manifestă oricum. Sper în cât mai puțină negare. Îmi doresc cât mai mult adevăr, pentru că inclusiv toate aceste informații apar și le spunem și le aducem la cunoștință tocmai pentru dezvăluirea adevărului, tocmai pentru a avea oportunitatea de a ne crea viețile pe care le dorim. Dacă vrem să negăm, avem dreptul să negăm și putem să negăm, ne creăm realitatea noastră, să dea Dumnezeu să și meargă. Dacă vrem adevărul, da, este la dispoziția tuturor. Este vizibil, cuantificabil de către oricine, oricând. Eu, una, personal, mă bazez pe adevăr și continui să fiu o căutătoare și o cercetătoare a adevărului. Sunt psiholog Elena Harburg, gazda dumneavoastră și până data viitoare, rămâneți în echilibru.